Da. Salutare, oameni buni, sunt Raul, alături de Andrei. Da, și... mă, stai, bă, stai o țână, Stai. Bă, Andrei chiar filmează acum. Haide. Stai că nu intrai. Bă, Acum de ce ai numele încă Alex? Ce, vrei, Andrei? Nu contează. Gata, intrai. What? O să mă auziți cam ciudat, că camera asta e prea prostă. Hai că intrăm cu Andrei. Stai, lemnea, până vin eu, bă, prostule. Ești în plaj, Ia bă, o să scăpa. Bă, închide-mă calculatorul acum, nu mai te uit. Să ne uităm cât filmăm. Hai că o să fie destul, nu? Bă, cât ce lag are Andrei, bă. Gata. Tu ai like? Nu, că eu nu trebuie să am lag. Fac. Mi-a ieșit, mi-a dat crash. Păi de ce? Eu nu trebuie să am lag, fiindcă sunt YouTuber, ai uitat? Eu n-am lag. Că știu. Că am ieșit de mi-a dat crash. Bă! Așa. Hai, odată, bă, frate. Și să știți că mi-a schimbat numele la YouTube. Mă nec. What the fuck? O să închis calculatorul. Hai, coles. Nu. O să vedem cât mai filmez. Cred că ne ajung 3 minute și asta. Mamă, dar repede să duc. Unde e, mă? Intru acum. Să nu dau un tine, bă, că e lag. Bă. Stai, dar eu filmez. Nu filmez? Ba da, filmez. Gata. Dacă vă place această serie și vreți să o continuăm, o să-ți buton de like alături de asta care are lag. Să-mi bat pur. Îl dau un pumn. Ia vezi mai bine? E mai bine. Așa. Hai să te lemne. Am eu niște lemne. Ok. Bă, să-mi bat pula, da, lagam. Bă, cred că încearcă unul să intre pe mapa noastră. Parcă nu filmăm încă. Gata. Bă, mai... Ce? Filmează prea încet. Adică nu. Hai, mă rog. Bă, vrei un lemn? Bă, am voce de copil mic. Bă. Bă, am voce de copil mic, dar în realitate nu. Decât în asta o fac. Ce căcat fac așa acolo? Și tu ai voce de... Bă, nu mai vorbi așa. Și dacă o să se oprească filmarea, o să mai filmăm. O să pornesc eu iarăși. Bă, curățenie. Stai, mă, că fac crafting. Hai odată, cât îți ia? 3 luni? Da. Dă-mi tu lemnul ăla. Nu vreau. Gata, am făcut un crafting. Thanks. Cam așa. Că lemn, dacă mai am câteva lemn, fac ceva. Eu am bețe. Nu. Bă, toți banii. Nu, chiar. Da, bag joc de tine. Doamne, ferească să fie. Am tot la minat. Hai, trezirea, Moș Ajun. Lasă-mă, mă. Moș Ajun, bă. Las, nu-ți dau un lemnul ăsta. Lași! Moș Ajun! Dă-mă și mie niște mâncare. Doamne. Vedeți ce nesimțit e? Zice că nu mai are lemn și el când acolo mai are. Eu nu sunt resurse. Nu te.